Bună ziua, bine v-am regăsit, doamnelor, domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Hunedoara în direct. Nu uitați că ne puteți urmări și pe rețelele de socializare, pe Facebook, Instagram, TikTok, inclusiv pe canalul nostru de YouTube, la Hunedoara 1 TV. Acolo ne puteți găsi, puteți să vă și abonați pentru a fi la curent cu toate noutățile pe care le aducem în atenția dumneavoastră în fiecare zi. Astăzi discutăm despre politică, pentru că, după cum bine știți, în ultimele zile au fost destul de multe contre și la nivel central și la nivel local, în continuare se duc anumite bătălii pe anumite paliere, dar este important să avem informația direct de la sursă, așa cum ne place nouă să spunem de fiecare dată și cum este și etic să facem și să aducem în fața dumneavoastră oameni care cunosc într-adevăr care sunt problemele, ce se poate face pentru ca în viitor lucrurile să fie măcar puțin mai bune pentru fiecare dintre noi. În aparență, uneori lucrurile sunt destul de simplu de realizat, dar atunci când intrăm în amănunt, lucrurile se cam complică. La fel cum este și în această perioadă, pentru că vorbim despre moțiune de cenzură, vorbim despre candidații la prezidențiale și cei la parlamentare. Urmează o perioadă din nou complicată, pentru că alegerile bat la ușă. Încercăm să facem și noi așa o revistă, nu neapărat a presei, ci a tot ceea ce se întâmplă la nivel național, cu invitatul meu, domnul Vasilică Potecă, senator AUR. Bună ziua, bine ați revenit! Bună ziua, bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație. A fost o perioadă complicată, sau poate mai mult decât complicată, zilele acestea, săptămânile acestea, pentru că putem spune bătălia este destul de mare în ceea ce privește și aceste alegeri, și cele prezidențiale și cele parlamentare, bineînțeles. Acum, pe buzele tuturor stă această moțiune de cenzură. Cade sau nu cade guvernul? Ce se va întâmpla? PSD, PNL parcă din nou au rupt lanțul de iubire. E un avantaj pentru AUR această ruptură, să spunem? Haideți să începem cu începutul. Cred că sunt de vreo 3 ani și ceva prin acest studio. Cred că lunar am venit la emisiuni și am încercat să dezlușim împreună culisele politice, atât hunedorene cât și naționale. Trăim în perioada când este mult zgomot pentru nimic. De fapt, suntem în campanie electorală, suntem în campanie, în perioada preelectorală, și toată lumea încearcă să spună ceva. Din păcate, nu a existat nicio dezbatere serioasă până la această oră. De fapt, fiecare partid a administrat celuilalt lovituri sub centură legate de lucruri care țin mai mult de partid, de persoană și de situații particulare. Această ultimă inițiativă a USR-ului de a introduce această moțiune de cenzură, s-a vrut o mare lovitură care trebuia dată atât partidelor de la guvernare PNL-PSD, cât și AUR-ului, ca să-i demonstreze AUR-ului că n-ar susține sau n-ar semna o asemenea moțiune de cenzură. Da, pentru că Elena Lasconi, candidatul USR pentru prezidențiale, a declarat că nu dorește sprijinul Alianței pentru Unirea Românilor în această moțiune de cenzură și atunci declarat, George Simion... A declarat, haideți să vină și AUR să semneze în finalul discuțiilor pe care le-am văzut pe televizor. Vreau să-i spun și să amintesc USR-ului și Elenei Lasconi că ei au mai depus sau mai încercat să depună o moțiune de cenzură și nu au avut numărul de semnături suficiente. Noi ne-am oferit să semnăm alături de ei, dar ei, în marele spirit european, mondial și internațional, au declarat că nu au nevoie de semnăturile noastre pentru că suntem un partid de o altă expresie decât sunt ei. Suntem mult prea național și mult prea a plecat către alte zone pe care ei le detestă. Dar am văzut acum că ar fi bine, au făcut-o mai mult ca provocare, n-au făcut-o, să zic așa, ca și intenție. Pentru că ceea ce știe foarte bine, și aici putem discuta și USR-ul, este că nu au la această oră numărul de semnături.
Deci ar fi bine sprijinul, ar fi binevenit sprijinul rând, la în primul rând că datorită politicii din ultima vreme, grupurile USR s-au destructurat, mai ales după ce au auzit ce se întâmplă cu listele de la USR pentru parlamentare. Ce se întâmplă cu listele USR pentru parlamentare? Păi ce se întâmplă cam peste tot. Cei care sunt astăzi parlamentari USR sunt trimiși la odihnă și fiecare grupare din USR și-a adus și-au adus din nou alți candidați, alte pretenții și alte care să confirme altceva decât ceea ce au confirmat până acum, adică tipul de politică făcut la două capete, ba pro-european, ba, așa zis pro-european pentru că, ba plin de năstrușnicii, ca să zic așa, până la urmă, legate de temele cu adevărat serioase din țara asta. După ce au fost la guvernare, după ce au încercat să facă o grămadă de inovații prin acel PNRR, astăzi își doresc din nou să fie la guvernare împreună cu PNL-ul, să facă o nouă organizație și să, sau o nouă guvernare și încearcă să-și aducă din punct de vedere parlamentar alți oameni decât cei pe care i-au astăzi, care probabil i-au dezamăgit în perioada trecută. Asta este problema, să spunem, a moțiunii astăzi. Părerea mea este că nu vom avea aurul deja este consemnat. Noi semnăm cu două mâini această moțiune. Noi am spus-o în ultima vreme că vom semna orice inițiativă care este pentru români și pentru beneficiul lor și că nu ne interesează de unde vine, dacă ea răspunde cerințelor actuale ale societății românești, oamenilor, românilor de rând din această țară. Ar fi benefică această moțiune de cenzură pentru cineva acum? Practic această moțiune de cenzură este absolut inutilă. Ar ajuta, să spun, oarecum în demersul ăsta, Partidul Național Liberal, care este la capitol, i-ar ajuta să clarifice niște lucruri și poate să mai crească în sondaje pentru simplu motiv că ei acum joacă sceneta adio, dar rămân cu tine, noi plecând de lângă PSD, dar plecăm de la o anumită coaliție, dar rămânem la guvernare pentru ca să-i supraveghem pe hoții cu ce fac ei cu banii poporului român. E, nu chiar așa, nici ei nu sunt hoții neamului, nici ăștia nu sunt sfinții neamului. De fapt, e o piesă care se joacă acum, regizată de la Cotroceni foarte bine, în care încearcă să-și crească un candidat care este Nicolae Ciucă, pentru că este în urmă din punct de vedere. Deci ce vedem noi, sondajele sunt sondaje comandate de zone interesate și apropiate PNL-ului, în care se spune că Nicolae Ciucă este pe 2, din punct de vedere al ceea ce spun peneliștii mai pe sumasă, este de-abia pe locul 5 după Simion și Lasconi. Asta este realitatea la zi, să spun așa. Deci piesa asta o vedem, se joacă, probabil că nu se va alege nimic din ea, pentru că în urma discuțiilor de la om la om între Lasconi și Ciucă vor rezolva ca să guvernarea să continue pentru prosperitatea țării. Stăm, mai există un motiv excepțional, cam toate scandalurile din ultima vreme, trebuie să spunem că vinovați pentru tot ceea ce este în țara asta este aurul cu George Simion, că George Simion a complotat să dea pe Șoșoacă afară, să dea jos guvernul. Da, pentru că de aici practic a pornit acest scandal, să spunem, și aceste lucruri care se petrec acum. Este adevărat că acest scandal a fost înlăturată, să spunem, nu mai poate să nu se candideze pentru prezidențiale și de aici și nemulțumirile. Stau și mă gândesc cum poți să spui un lucru în care tu ai 10% în Parlament și ei au 90% cu toții. Stau și mă gândesc cum ai putea tu
să faci lucrul ăsta în condițiile în care judecătorii CCR sunt numiți de președinte 3 și de partide 6, partidele care au pus au fost PNL-PSD și acum spui că de fapt vinovat este George Simion pentru simplu motiv că îți dorești să-l aduci de pe 2 și să-l pui pe Ciucă pe 2 ca să justifici și să crești în sondaje tu PNL. Deci este rușinos că se întâmplă acest lucru, este rușinos că încercăm pe un partid de opoziție mic în România în raport cu mamuții care sunt PSD-PNL să încerci să vergi în spatele și în cârca lor toate nerealizările și toate lucrurile pe care le-ai făcut timp de câțiva ani de vreo 5 PNL-ul, de vreo 2-3 PSD-ul. Dar era Diana Șușoacă un pericol pentru candidatul PNL sau pentru alți candidați? Diana Șoșoacă era sau nu era un pericol, lucrul ăsta nu puteam să-l știm decât în ziua în care aveam rezultatele acestor alegeri. Da, din punct de vedere al unei evoluții a Partidului SOS, al Diana Șoșoacă după alegerile europarlamentare, exista o anumită creștere și într-o anumită zonă. Este foarte adevărat. Dar acest lucru nu ne justifică și nu justifică până la urmă acest derapaj, pentru că noi trebuie să spunem un lucru foarte clar. Eu n-am nicio problemă cu soțul și nici cu Diana Șoșoacă la modul la care s-a exprimat. Sunt lucruri pe care le-a spus despre Aur, despre George Simion, despre noi toți. Am avut confruntări și în Parlament, dar de aici și până la a ajunge la o soluție la care a ajuns Curtea Constituțională, lucrurile sunt departe de a fi în regulă. Dacă stăm și ne gândim în decursul la 35 de ani de democrație în România, nu este primul mare derapaj sau nu este primul derapaj la care asistăm. Dar niciodată o curte constituțională n-a luat decizia descalificării unui candidat din cursa prezidențială. Deci, dacă este să o judecăm cu aceeași măsură, să judecăm lumea cu aceeași măsură, trebuie să spunem că măsura are aspecte de inechitate până la urmă. Și până la urmă, noi spunem în felul următor. Inechitate care se mai poate îndrepta în vreun fel acum? Nu mai poți. Nu ai nicio cale de atac împotriva deciziei Curții Constituționale. Deci este foarte clar că Diana Șoșoacă a fost scoasă din cursă, ca să ne înțelegem foarte clar. Dar modul la care a fost scoasă din cursă, motivele invocate sunt de fapt sau derapajele care au fost puse în spate sunt clare, dar lucrurile astea s-au mai întâmplat în societatea românească și lucrurile astea niciodată nu au fost sancționate. Pentru că dacă aveam un precedent, spuneam da, știam în ce condiții jucăm, dar atâta vreme cât i-am spus Diana Șoșoacă că poate să aibă orice declarație politică și că este apărată fiind parlamentar în România și fiind senator în România și era ferită de acest tip de declarații politice, nu puteai să vii și să o invalidezi din punct de vedere al Curții Constituționale. Aici Curtea a făcut două lucruri. Unu, nu spun că Curtea nu are un punct de vedere din punctul ăsta de vedere echitabil, dar dacă te uiți la motivare și te uiți și la obiecțiunile Iuliei Scântei, care este un judecător al Curții Constituționale, poți să vezi cum poți privi o decizie din două puncte de vedere. Adică, cum poate motiva o anumită zonă, partea de democrație și de declarație, cum poate cealaltă zonă. Există un arbitrariu în această decizie, există un arbitrariu în această descalificare și trebuie să o spunem încă o dată. Aurul nu are nici o legătură și George Simion cu acest tip de decizii. Acest tip de decizii aparține unei majorități care are influență, eu nu spun control, asupra Curții Constituționale. Din păcate, nu așa progresăm din punct de vedere democratic și trebuia să lăsăm să vedem cât poate Diana Șoșoacă să adune din punct de vedere al cetățenilor sau cetățeanului român, câte voturi poate să adune și cât poate
și ce reprezintă acest tip de discurs și acest tip de punerea problemelor în România. Dar alegerile bat la ușă, luptele se întățesc între toți, până la urmă, candidații, indiferent de partidul din care fac parte. George Simion, președintele AUR, a declarat astăzi că partidul pe care îl conduce pune la dispoziție semnăturile și textul moțiunii de cenzură și a precizat că, citez, acest guvern Iohannis, care reinstaurează dictatura, care încalcă legile electorale, să plece acasă. El a precizat că astfel se va ajunge la un guvern interimar care să asigure buna desfășurare a alegerilor. Demersul lui Simion vine în paralel cu cel al liderului USR, Elena Lasconi, cea care a anunțat că inițiază o moțiune de cenzură, dar a precizat că nu își dorește semnăturile celor de la AUR. Declarația domnului Simion este mult mai lungă, o puteți regăsi cu siguranță pe toate site-urile să începem de la această declarație. Ce spune Elena Lasconi? De ce spune Elena Lasconi acest lucru? Pentru că nu are numărul de semnături și fără semnăturile AUR nu poate să depună această moțiune de cenzură. Demersul Elenei Lasconi este un demers politicianist dus până la capăt, în care știe că nu poate realiza și să spună cetățenilor din România în folosul, și asta înseamnă campanie și înseamnă politicianism până la urmă. Să spună, eu am vrut să depun o moțiune de cenzură, am vrut să fac acest lucru, dar nu am avut susținerea necesară din Parlament pentru această moțiune de cenzură. Spuneți cumva că este o strategie și aceasta. Bineînțeles că este strategie. De fapt, USR-ul nu, și ca și PNL-ul, nu își doresc o moțiune de cenzură, pentru că în momentul în care vreau o moțiune de cenzură, nu pui condiții celorlalte partide spunând pe voi vă aleg și pe voi nu vă aleg. Care este problema aici? Este problema de diferență ideologică? Este diferența? Nu, suntem o opoziție. De fapt, vrem să dărâmăm un guvern în România. Acest guvern, care noi îl considerăm la această oră abuziv, nelegitim, și pentru ceea ce s-a întâmplat în ultimile 9 luni de zile, mai ales cu alegerile locale, cu comasările și cu toate celelalte, ar merita să plece acasă. A, bun, spunem lucrul ăsta. Dar dacă vrem să o dregem și să o spunem că a luat-o pe repede înainte și ne-a luat gura pe repede înainte, dar de fapt vrem să încă să salvăm PNL-ul, care vrea să plece, dar nu vrea să plece, vrea să nu să rămână, m-a invitat domnul Ciucă la el acasă, acolo la Modrogan și toate celelalte lucruri, ca să mai discutăm despre moțiunea de cenzură. De fapt, își dorește cu adevărat Lasconi să inițieze această moțiune de cenzură. Nu! Demersul politicianist îl duce până la capăt. De fapt, nu-și dorește această moțiune, pentru că dacă ți-o doreai, nu puneai condiție parlamentarului. Pentru că nu semnează AUR-ul, semnăm noi în calitate de parlamentari, da? Eu astăzi, Vasile Potecă, care sunt parlamentar AUR, dacă aș vrea să semnez această moțiune de cenzură și să zicem că George Simion, care este președintele AUR, mi-ar spune, nu vrei să semnezi, dar eu vreau să semnez, și mă ajunge să semnez, asta înseamnă că doamna Lasconi mi-ar spune, nu, tu nu semnezi, că ești de la AUR. Este corect? Doamna Lasconi nu înțelege logica parlamentară și nu înțelege până la urmă ce își dorește în raport cu această logică parlamentară și nu își dorește această moțiune de cenzură. De fapt, dânsa vrea acum să demonstreze cât este ea de grozavă în raport cu Ciucă, Ciolacu, Simion și ceilalți. Nu este deloc grozavă, pur și simplu trebuie să încetăm să mai facem acest gen de, așa zise, lovituri electorale. Ei, suntem obișnuiți, pentru că de fiecare dată și în pre-campanie și în campaniile electorale, fiecare candidat încearcă să iasă în față cu astfel de chestiuni, unele mai potrivite, altele mai nepotrivite, să spunem, dar cumva e o obișnuință să se întâmple lucruri de genul acesta. Deci, am asistat și asistăm la această campanie de vreo lună de zile, tot după ce s-au fost desemnați. În afară de George Simion, care a zis că construiește 1 milion de case, îmi spune și mie ce au zis ceilalți că vor să facă în România. Care e marele proiect? Eu nu reușesc, nu văd nici, n-am văzut o emisiune în care, domnule, nu mă interesează Ciucă, nu mă interesează despre Ciolac. Noi, uite, eu vreau 1, 2, 3, 4, 5, am 5 idei despre lucrurile care se întâmplă acum și ce urmează.
Toată lumea spune că o să avem o problemă la anul cu finanțarea statului român, da? Toată lumea ne spune lucrul ăsta. Dar nimeni nu ne-a spus, dom'le, bun, avem o problemă cu finanțarea statului român. Avem, vedem și ce e de făcut, am ajuns să spunem că deficitul e pe la 8, dar de fapt el e pe la 10. Recunoaștem și noi, avem și ministrul finanțelor, avem și prim-ministru PSD-ul, recunoaștem. Vrem să reducem deficitele astea. Am negociat noi, uite, așa, că îl reducem. Uite, pentru ca să reducem, trebuie să introducem taxe. Pentru ca să facem aia, trebuie să dăm afară din aparatul de administrativ. Trebuie să facem reorganizarea teritorială a țării. Adică, toate chestiunile astea trebuie strânse într-un plan. Pe noi care am mai discutat spunem, și despre această reorganizare administrativă. S-a discutat, se discută de 10 ani, este moartă. Ascultați-mă, atâta vreme cât vom continua cu acest gen de regim, această reorganizare administrativă a țării este moartă. Nu vă mai faceți nicio iluzie. Nu se va face și nu vor putea să o facă. Nu îi lasă președinții de CJ-uri, primarii și toți ceilalți. Dar să presupunem că AUR va câștiga, presupunem, da, alegerile, și-ar asuma o astfel de decizie de a face această reorganizare despre care, repet, discutăm de prea unul mulți dintre ani, primele parcă puncte, unii spun că ar fi benefică, dar nu se face nimic. Puncte când am plecat de la PNL la AUR, a fost o discuție pe care am avut-o cu președintele partidului, cu George Simion, și a fost exact această discuție legată pe reorganizarea teritorială. Pe legea 1/68. Și am spus, e mult prea mult, uite, sunt problemele. Nici George Simion era o problemă și ideologică până la urmă, legată de suveranism și de toate celelalte. Și discutând de toată problematica, am ajuns toți la concluzia că este absolut necesară și că lucrurile astea trebuie făcute, plecând de la exemplu Poloniei. Polonia a făcut această reorganizare în 94-96, când vor fi făcut-o, și lucrurile în Polonia s-au mișcat într-o direcție extraordinară și lucrurile au mers pe repede înainte și din punct de vedere economic și din punct de vedere social. Ei au fost pregătiți să sacrifice anumite posturi. Se pare că noi nu suntem... Au fost... O să vă spun imediat ce se întâmplă și cu sacrificiul ăsta. Și deci, Polonia a dus lucrurile alea până la capăt și i-am explicat. Dacă reforma poloneză și ai o relație privilegiată cu Partidul Poporului din Polonia, partid care acum e în opoziție, la ora aia când vorbeam era la putere. Și oamenii au explicat că lucrurile au funcționat din punct de vedere administrativ, că de aia facem digitalizarea, de aia facem această chestiune, să faci un nou tip de reindustrializare, de dezvoltare teritorială, ai nevoie de comunități mari. În primul rând trebuie să faci din punct de vedere practic. Vrei să ai industrie, ai nevoie de teritoriu, deci de terenuri, ai nevoie de oameni, cât mai mulți. Nu putem face cu 200 de oameni, chiar dacă avem 10.000 de kilometri pătrați, dezvoltarea într-un teritoriu. Nu! Ai nevoie de populații și de... Și acesta ar fi pasul următor, pasul firesc și logic să se întâmple în România. E peste tot, pentru că el s-a întâmplat în toată Europa. N-a fost numai problema noastră. Deci au plecat toți. Și francezii aveau județe ca noi, ca să se numea altfel. Au venit și ei și au făcut regiunile. Au făcut în Franța regiunile și aveau regiuni de 2.500.000 de locuitori. Și vorbeau că încă trebuie să mai facă o reformă să mărească tipurile de regiuni între 3,5 și 5 milioane ca să pentru poată... să dezvolta mai mult. Să poată concura la nivel economic cu landurile din Germania care au între 5 și 7 milioane. Deci sunt niște lucruri simple și clare și... care era... Vorbim de milioane de locuitori și în țară de câteva sute, poate chiar 10 în anumite situații. Era această problemă. 1. 2. Era o problemă de descentralizare a deciziei. Foarte multe decizii, care nu au foarte mare importanță, sunt luate la București, în anumite birouri, legate de viața mea la CTJ-ul de sus. Realitatea din teren. Da, sau la DEVA. Problema era, nu, lucrurile astea trebuiesc aranjate din punct de vedere administrativ și dusă și descentralizată decizia la nivelul comunităților locale.
E adevărat, fiecare localitate este, e cu specificul este adevărat, este adevărat că există o singură problemă, este o problemă care este fundamentală și care ține de un tip de politică de după al doilea război mondial, este vorba de centralizarea puterii. Germania a fost descentralizată de către Franța pe landuri, încât cu guvernul federal, încât i-au lăsat puține sarcini guvernului federal trecând în sarcina landurilor. Franța a mers pe centralizarea puterii la Paris și o mai mică putere regiunilor și regiunilor pe care le au la această oră. Dar astea sunt probleme strategice, sunt probleme naționale pe care am discutat. Plecând de la această problemă a aurului. Da, aurul poate și crede că trebuie și să facă această reformă administrativă. Deci ar asuma acest lucru. Da, nu este o mare problemă să faci această reformă administrativă. Îți trebuie voință politică și lucrurile se pot întâmpla. Toți o să invoce că este o problemă constituțională. Acea exact. Problemă constituțională este falsă pentru că și clar că partidele politice sunt împărțite și că nu, ea poate fi rezolvată până rezolv problema constituțională, poți să o rezolvi până la un anumit nivel fără nici o problemă. Da? Dar acest lucru ar însemna că aur își va pune în cap, cum se spune, în popor destul de mulți și funcționari și toți cei care dețin în prezent sigur că poate prea multe funcții. Vreau să vă spun un lucru care o să vă șocheze. Regionalizarea și digitalizarea și o să vedeți din experiențele și Poloniei și Ungariei care au făcut lucrurile astea, n-au adus mai puțin funcționari, au adus mai mulți. Deci, această marotă, cum domnule, că dăm afară, nu știu ce, este o mare prostie. Pentru că nimeni, de fapt, n-a făcut o simulare, nimeni n-a vrut să meargă până la capăt ce înseamnă acest gen de funcții. Și vreau să vă spun un lucru, ca să înțelegem, până la capăt, că îi aud mereu pe funcționari, vai, vine aia să ne dea afară. Nu o să vă dea afară nimeni, dar o să vă dea viața afară. Uitați-vă ce se întâmplă la nivelul ANFP-ului, uitați-vă ce înseamnă specializarea, uitați-vă ce înseamnă dacă meseria voastră în viitor mai are corespondent cu realitatea. Și dacă nu o să mai găsiți corespondent cu realitatea, fișa postului aia, cu sarcinile care le aveți, să știți că vreți, nu vreți, se face, nu se face regionalizarea, tot acolo o să ajungeți. Tot afară o să ajungeți, pentru că așa este făcută viața. Deja lucrurile se specializează, lucrurile au intrat într-o altă etapă după COVID-ul ăla, viața noastră s-a schimbat. Am învățat între timp atât școala, cât și administrația, cât și toți din jur, că putem să lucrăm la distanță, că lucrurile... Și uneori chiar mai eficientă, a fost mai eficientă decât prezența fizică decât prezența birou fizică, sau în alte locuri. Că sunt sarcini care erau inutile, că am putut trăi și fără fișa cu 10.000 de lucruri care erau scrise numai pe hârtie. Deci am descoperit o grămadă de lucruri. Analiza administrației, analiza lucrurilor care s-au întâmplat acolo, nici la început, de fapt, pentru simplu motiv că am trecut dintr-o criză într-alta în ultima perioadă și în loc să discutăm despre lucrurile fundamentale din administrația publică românească și din ceea ce ne înconjoară, noi am discutat, de fapt, lucruri colaterale și lucruri mărunte, cum sunt ce-o fi făcut Joana pe la NATO și Ciolacu pe la Buzău. Nu! Lucrurile astea trebuie să le depășim și trebuie să înțelegem ce ni se întâmplă și ce putem să facem în următorii ani. Pentru că sunt niște lucruri care vin și vin și vin peste noi și sunt lucruri presante. Acum anunțăm, nu creștem taxe. Nu creștem taxe. Între timp am aflat cu stupoare, apropo de chestiunea asta, că discutăm despre administrație, că se lucrează și se simulează pe la finanțe, prin diferite astea, o anumită reformă, dacă vreți, legată de proprietate. Asta ce înseamnă? Că nu o să mărim poate TVA-ul, nu o să mărim asta, dar o să se mărească începând de la anul o anumită categorie de impozite, numite impozituri pe locuințe,
terenul și toate celelalte. Deci deja se lucrează. Da, se fac simulările în direcția asta, pentru că este asta foarte clar. Că e clar că se va pregăti ceva pentru 2025, pentru că se tot discută sigur despre acest da, lucru. Sigur că da. Și asigur, trebuia să noi să mergem deja cu planul făcut pe 7 ani la Comisie de reducere a deficitului. Adică, dar am zis că e campanie electorală și că ca să nu-i bulversăm pe acești candidați, o să elaborăm planul cu nou guvern începând la 1 ianuarie. Că de asta spun ce rost are să dărâm astăzi guvernul, ce rost are ce face Lasconi pentru un guvern care durează 2 luni de zile. Singurul lucru pe care este de interes aici este să nu mai manipuleze și să mai manevreze alegerile, cum le-au făcut, și că poate un guvern interimar îți asigură ție o poziție, o normalitate în desfășurarea alegerilor. Pentru că o să vedeți multe aspecte ciudate ale acestor alegeri în perioada următoare. Atât doar. Dar guvernul actual nu poate, el vrea să conserve, el ne promite, ne spune nouă ce să facă la anul. Eu stau și mă uit siderat. Președintele României spune că la nu crește, nu se face. Și primul ministru spune la fel. Președintele Senatului ne spune la fel. Va pleca, dar nu spune, va mai nu. Fi același președinte. Păi, adică... dar nu va mai fi nici același prim-ministru, nu va mai fi nici același șef al Senatului. Asta este marea problemă. Problema este chiar dacă viața noastră va continua cu PNL, PSD pentru 100 de ani, măcar personajele care le-au populat nu mai sunt aceleași. Cum spuneam și m-a întrebat cineva, m-am uitat ce se întâmplă acum și în grupurile astea parlamentare pe acolo, așa ca de cancan. Am văzut că este o nefericire totală. Marea majoritate, aproape cred că în proporție de 2/3 din grupuri, din personajele astea, o să dispară în perioada următoare și o să apară alte personaje. Cine îmi spune mie că cei care astăzi sunt senatori și vor dispărea, ăia care vor veni vor gândi că ăia din urmă, toate presupunem că da. Dar șefii vor fi alții și acolo. Orientările vor fi altele. Provocările sunt altele. Cum să spui mie astăzi, că vă spun eu sigur că nu se va schimba nimic. Timpul trece foarte repede în această emisiune. În ultima perioadă ați avut o activitate tot mai intensă în Parlament, multe interpelări, cei drept au fost parcă și mai multe problemele în ultimele luni. Ați discutat cu hunedorenii, ați mers în Parlament și ați luat așa taurul de coarne, cum se spune, pentru a-i sprijini. Plecând de la aritmetica parlamentară, trebuie să vă spun că suntem 10% și trebuie să încercăm, pentru că unul dintre marile reproșuri care s-au făcut taurul este că nu veni să propuneți, nu ați aprobat, n-ați schimbat. Trebuie să vă spun un lucru cu mare neplăcere. Este că și dacă propun să mut un act de aici acolo, eu într-o comisie, să zicem, de administrație, sunt 13 ai puterii și eu al opoziției, al 14-lea. Și deci dacă veniți cu o propunere, nu contează cât e de rezonabilă, cât e perfectă, exact, nu contează. Îți scrie CL-ul, cei de la Consiliul Legislativ, că e favorabil, că e în regulă, toată lumea, asta, îți iei avize, tot, toată lumea îți dă dreptate. Dar nici măcar nu discută cu tine, îți zâmbesc și votează împotriva raportului. Doar pentru că sunteți din aur? Doar pentru că ești din aur. Ești din opoziție, ești din aur, nu interesează pe nimeni. Da? Și mai mult, dacă ai o inițiativă bună, după ce ți-o resping, ți-o preia unii și o aprobă ca fiind al lor. Da, și asta e un sport național. Este un sport național, cum să luăm de la unul și de la altul și să facem un prim test să vedem dacă e bine. Dacă e bine, am luat-o noi și am spus-o că este regulă. Vedem de și pe rețelele de socializare și pe Facebook și pe toate celelalte. Vine PSD-ul cu o lege, mai apoi peste câteva ore vedem că reprezentanții ai PNL-ului și din județul Hunedoara se laudă că, iată, au reușit să ca o anumită lege să fie promulgată în urma... Haideți să ne înțelegem. Miilor de interpelări și așa mai departe. Asta pentru că funcționează ca un tot unitar acum. Mai funcționează?
Doamne Dumnezeule, aia ce vedeți la televizor e film și teatru. Acolo în Parlament lucrurile funcționează la fel. Adică vreau să vă dau, dacă vă dau rezultatul ultimilor voturi când au respins inițiativele AUR, le-au respins cu 86 la 14, da? Adică noi 14 și 86. Și abținerile care au mai urmat de acolo. Deci nu vă faceți nicio problemă, nu... Teatrul ăsta ieftin pe care îl văd aici și pe care îl afișează pe televizor, nu cred. Coaliția Nicu și Marcel merge mai departe. Și la nivel local? La nivel local nu. La nivel local lucrurile sunt altfel. În toată țara, nu numai la Hunedoara. Aici lumea e un pic mai corectă din punct de vedere ideologic, corectă din punct de vedere al modului la care își transmit mesajele, iar lupta este mult mai pregnantă aici. Aici este lupta cu alegătorul, acolo e lupta cu șefii. Adică, dacă nu te-ai pus bine cu șeful, nu prea vii să te mai lupți cu alegătorul pe la Hunedoara, că nu te mai pun ăștia pe liste. Deci, cam așa se judecă. Aici lucrurile sunt mai tranșante, oamenii își spun mai de-a dreptul niște lucruri, răfuielile locale sunt vechi și nu le-am rezolvat. Plus de asta au apărut provocări noi cu personaje, noi cu pretenții de comandanți generali. Vă referiți la cele două partide? Sau la cele două partide, da, așa. Și atunci lucrurile sunt mai apropiate de realitate în teritoriu decât sunt apropiate la București. Astea sunt lucrurile și că vorbeam despre inițiative. Este foarte adevărat că acum chiar s-au întâmplat niște lucruri. Unul a fost pe legea pensiilor, unde persoanele, grupele 1, 2 și 3 au fost și a spus, de aia a spus USR-ului, care sunt o ceată de băieți în plină campanie. Ne-a spus, orice inițiativă aveți bună, care e pentru români și o promovați, noi semnăm alături de voi și votăm alături de voi. N-am ezitat nicio clipă să votăm alături de UDMR, care UDMR-ul ne urăște de moarte, adică și UDMR-ul era orice, dar nu cu AUR-ul și toate chestia, și am spus da, au fost probleme pe legea urșilor, de exemplu, unde am fost alături de ei. Sunt multe alte inițiative, pe legile administrației publice locale, pe codul administrativ, unde au avut niște inițiative, unde au avut inițiative foarte bune. Respinse și acestea? Nu. Unele ale UDMR-ului, ca prin minune, cu toate că sunt, par în opoziție, trec. Ca prin minune, toate trec. Acolo nu poți să-ți explici, probabil că suntem în zona zostară. Spuneați puțin mai devreme de liste și deja unele dintre partide au ieșit la rampă cu cei care vor candida pentru Senatul României, pentru Camera Deputaților. La AUR mai avem de așteptat până vom vedea aceste liste complete, finale? Deci, acum în logică politică trebuie să vă spun un lucru. Știți când există la fotbal o zicală? Știi când i-ai bătut pe nemți la fotbal? Când se urcă în autobuz. Știți când vom ști ce se întâmplă la AUR și la toate partidele din... Păi cum la toate partidele? PSD, PNL? La toate partidele? La toate... nume concret, cine păi va fi locul 1 la toate, Senat, 2, 3, 4... Da, am ieșit. Și noi am ieșit cu nume, da? Știți când vei ști toată această chestiune? În data de 17 octombrie, la ora 24, când se închid operațiunile... Să înțelegem că până atunci încă se mai fac mutări și pe aceste liste care, în teorie, sunt finale? Da, pentru că sunt enorm de multe discuții. Aici trecem din partea generală de politică în partea de politici județene, de orgolii și de ce vreți. Fiecare deci partid... negocierile continuă, practic. Da, sunt negocieri și sunt negocieri nu foarte ușoare. Eu n-aș vrea să fiu președintele unui partid politic din România la această oră, sub nicio formă. I-aș lăsa pe... oricine își dorește să fie în locul lui Ciucă, Ciolacu, Simion și nu mai știu care. Veți fi pe liste? Pe listele de... Pe liste voi fi sigur, dar... Pe liste voi fi sigur... Pe listă voi fi sigur, dar în ciclu 17 octombrie ora 24 și eu sunt unul dintre cei care aștept să vedem. Nu este hotărârea mea, este hotărârea președintelui partidului și a președintelui Consiliului Național, adică a celor care semnează aceste liste. Vă doriți un nou mandat?
Sigur că da, nu am făcut și n-am ascuns niciodată acest lucru și nici n-am spus că nu vreau să fiu să candidez la aceste alegeri. Sigur că, că îmi doresc să candidez și sigur că mai am multe lucruri de spus, deci voi candida la aceste alegeri, dar aranjament, liste și celelalte lucruri le vom vedea, v-am spus în ce dată. Nu asta înseamnă că în 18 octombrie veți fi toată din nou aici la noi și ne veți spune noi informații și despre liste și despre cine va fi. Sigur că o să mai vin și înainte de 18, pentru că astăzi am lipsit o anumită perioadă pentru că a fost această grea și, să zic, perioadă de mari frământări și a ținut de alegeri locale, de tactici guvernamentale, de probleme politice. Și acum am venit să deschid această perioadă. Acum sunt aici pentru, în calitate de parlamentar, dar sigur, începând cu 1 noiembrie, voi veni în calitate de candidat, pentru că sunt teme, teme și teme. Cu siguranță și de susținător al candidatului pentru prezidențiale, nu? Mi-ați luat bomboana după tot. Cireașa de vătot. Vreau să anunț acest lucru, că la această oră sunt nu numai susținător al președintelui Partidului George Simion și cred în mod ferm că va ajunge în turul 2, ci împreună sunt... cu cine? Cu Ciolacu, cu cine să ajungă? Nu, asta o spunem în fiecare zi pe televizor. Asta este. Deci, de asta am inventat cică și scandalul Șoșoacă. De am cică am inventat și datul jos de la guvern. De asta toate lucrurile astea parcă... deci când se întâmplă un lucru, îi punem lui George Simion în spate toate aceste lucruri. Îi spunem, din cauza lui Simion ți-a căzut guvernul, din cauza lui Simion nu cadea Șoșoacă. Asta înseamnă că pentru toți ceilalți candidați, George Simion reprezintă un pericol pentru aceste alegeri. Sigur că reprezintă și real. Este. Pentru că George Simion, conform sondajelor reale, este pe locul 2 și este în turul 2 la această oră, da? Și în acest moment trebuie să facem această decredibilizare masivă, mai ales din partea PNL-ului, că vor să aducă pe Ciucă în turul 2, da? Și toată societatea să, cu tot neamul, să ne concentrăm, să-l dăm pe Simion pe 3 și să-l aducem pe Ciucă pe locul 2. Asta e toată această luptă. De aceea, eu sunt și șeful de campanie electorală la nivel județean al lui George Simion și îl voi susține până la capăt și am această credință că va intra în turul 2 și, la prezidențiale. În ultimul minut, eu tot am o curiozitate de ceva timp, domnule senator, acea etichetă de pe Lopata cu care ați muncit acolo la Pechea în urma inundațiilor dezastroase care au avut loc și AUR, cred că membrii din întreaga țară au fost acolo alături de acești oameni în condițiile în care uneori poate chiar autoritățile din zonă nu au fost atât de înclinate asupra necesităților acestor oameni și au apărut fotografii, cei drept postate și de unii foști colegi de-ai dumneavoastră și nu numai, cu dumneavoastră, cu o lopată și cu acea etichetă pe lopată. Deslușim și noi misterul? Iar maxim un minut. Am spus un singur lucru. Nu voi veni în emisiuni să spun despre Pechea și despre celelalte lucruri, pentru ca să nu mai deranjez pe Călin Marian și pe Vetu Stănescu într-un raport de ăsta și să aibă mereu atenție cum arăta coada la lopată. Unul la mână, trebuiau să, dacă nu le-a convenea coada la lopată, trebuia să meargă acolo. Trebuie să le spun un singur lucru, e că când ne-am dus la Pechea, n-aveam nici lopeți. Așa că ne-am dus și prima dată am primit ordine să ne cumpărăm cizme și lopeți. Da? Ei, dacă producătorul, adică Dedeman, nu mai dați nume. Așa, nu mai dau nume. Avea eticheta cu codul de bară, eu ce să fac? Nu puteam în 10 minute să fac toată această operațiune. Să iau eticheta, să fiu atent și că n-am făcut sesiune de Photoshop acolo. Nu, a fost pur și simplu în acea seară, zilele care au urmat, la Pechea am făcut ceea ce a trebuit să facem. Eu nu am venit să spun nici că PNL-ul a făcut, că n-a făcut, nici că PSD-ul a făcut și n-a făcut. Am fost acolo, da?
nu am pretenția, nu i-am luat în din aură lui Cărim Marian care mă face plimbăreț. Da, eu am fost plimbăreț pe la Pechea, în timpul ce pe el aducea oia din Grecia cu avioanele ca să participă la întâlnirile cu Ciucă. Am înțeles, dar nu, eu nu i-am pus nici etichete, nici calificative, nu m-am luat nici de activitatea lor, nu prea multă de altfel, cu toate că se laudă ca o multă, dar ar fi bine să ne vedem fiecare de treburile noastre, da? M-am dus la Pechea, nu am deranjat pe nimeni. Ce, cu ce am deranjat pe ceilalți? Se pare că dumneavoastră sunteți pe lista de treburile lor, cum spuneați puțin mai devreme. Pot să fiu pe orice listă. Că... Eu pot să fiu pe orice listă, da? Dar măcar, măcar dacă ai ceva, fă-o motivat, da? Până acum striga Vetuța Stănescu la mine, că nu știu ce nu fac parlamentar pentru că vreau să mă calomieze acolo. Pe urmă, Călim Marian, că am probleme cu lopata, aia cu nu știu ce. Dar n-ar fi bine să se uite la ei câte probleme au ei în fond? N-ar fi bine să-și facă, că văd că au o activitate extraordinar de laborioasă, dar toată lumea se plânge că viața s-a degradat în județul Hunedoara. Meargă la oameni, ia să le explice, bă, ăla, uite, din cauza lui Potecă, că nu, n-a făcut nu știu ce. Că n-ați luat eticheta de pe lopată. N-a luat eticheta de pe lopată. Astea sunt răutăți de campanie din ciclu. Hai să nu discutăm despre centralele de apartament care vor dispărea în următoarea perioadă și care voi avea o emisiune. Iată, este un subiect pentru o următoare emisiune. Pentru o emisiune. Și atunci o să discutăm noi despre ce e național și cum e național, despre cum aducem gazul și cum îl vindem gazul, despre cum scoatem centralele de apartament după ce i-am pus pe oameni să pună centralele de apartament după ce am vândut Mintia și toate lucrurile astea. A fost vândută, dar se presupune, cel puțin din declarații, nu că va fi cumva și o salvare. Păi e pe gaz, da, acum e pe gaz, da? Nu mai e pe cărbune. Că vânzându-o așa în forma aia, am tăiat-o pe aia și am închis cărbunele și am trecut pe gaz, da? Și deja am trecut parcă în următoarea emisiune. Vă mai aștept în perioada următoare să discutăm despre acest subiect, că e de interes pentru toți. Va fi, nu că vom discuta, trebuie odată să părăsim tematica asta cu cenzură, cu nu știu ce, și va trebui să discutăm despre temele pe care le-au Hunedoara. Adică nu astea sunt. Vine iarna, nu știu câte lemne de foc, de greu, cum stăm exact cu pensiile. Mulțumesc tare mult pentru prezență, vă aștept într-un timp cât mai scurt pentru că sunt subiecte de maxim interes pentru hunedoreni. Vă mulțumesc, stimați telespectatori, că ați fost astăzi alături de noi. Vă invit să rămâneți în continuare pe Hunedoara 1 TV. Numai bine!